Da, mi-a rămas așa. Eu vreau la liceu de arte, dar în Târgu Mureș se desfințase sau, mă rog, ajunsese o clasă de artă, cum ar veni, în cadrul unui liceu. Și mi-a fost recomandat să nu mă chinui, să nu insist, că oricum dacă aș intra, locurile sunt puține și oricum nu m-am pregătit, există riscul să fiu dezamăgit și mai bine să încerc altceva și după să încerc. Din câte știu eu, locurile la facultățile de artă din România erau puține. Înțeles că la București, la un moment dat, nu știu, sper că așa a și fost, eu am din auzite, că de atunci vorba aia, în țara lui Brâncuș, erau doar 5 locuri pe an la sculptură. Cam aiurea, dar mă rog. Și atunci, după 90, s-a înființat Facultatea de Artă și am zis, hai să încerc, că de fapt asta mă mânca. Și trebuia să mă scarpin exact în locul ăla unde simțeam că trebuie. Și așa a început, practic, la nivel profesionist, cum se spune, activitatea mea de artist. Bineînțeles, cea ca profesie după terminarea facultății, care a coincis de fapt și cu primul an de învățământ, că vorba aia trebuie să și câștig o pâine, cum se zice. Și din 98, deci de vreo 26 de ani, tot la catedră. Că am reușit după câțiva ani buni de învățământ, ca foști elevi de-ai mei, eu predând la școli altele decât cele de liceu de artă, să ajungă și ei la rândul lor artiști plastici și le-am propus să facem o expoziție împreună. Un moment fericit, l-aș putea numi acesta, am ajuns să expun cu foștii mei elevi. Ceea ce e o satisfacție personală, cel puțin pentru mine, foarte mare. Am mai zis cuvântul și o să mai spun acum, că nu vreau să caut alte sau să dau alte conotații. Deci, momente năstrușnice, interferența părinților. Am avut așa ceva, telefoane, că de ce faci asta, n-ar fi mai bine așa, păi, eu știu ce fac, nu mă duc la părintele respectiv să îi spun ce să facă cu profesia lui sau la altcineva. Cunosc foarte bine meseria și întotdeauna, fiind și o materie care are un anumit ludic, o componentă ludică destul de mare, trebuie să le dau o libertate copiilor și atunci trebuie să găsesc soluțiile la fiecare clasă, că sunt clase diferite și elevi diferiți. Atunci lasă-mă pe mine să fac puzzle-ul ăsta de copii și de suflete și de emoții, să le știu eu cum să le parcurg, să le dozez, să le predau, să le explic. Că nu predau strict numai știu, albastru cu galben rezultă verde. Le mai explic și alte noțiuni sau alte informații. În clasa 5-a, spre exemplu, una din primele informații pe care le spun e că educația plastică nu înseamnă doar a da cu pensula.
E vorba de așa, în general vorbind, de o parte estetică a vieții care include îmbrăcăminte, comportament, comunicare verbală sau prin gest, știu eu, comportament și mai multe, ce mai vine atunci pe moment, să zic. Deci nu e doar că hai să desenăm o casă sau știu eu, plus lecțiile de istoria artei, care și asta și-au rolul lor foarte important în materie. Și nu numai în materie, ține practic de cultură generală. Prin urmare, ce vreau să zic, prioritatea acestei școli e spre un învățământ de calitate. Aceste materii, cum e desenul, nu pot să cer mai mult decât pot ei duce, pentru că îi văd. Am avut și eu nepoți, nu am copii, dar am nepoți și au fost mici și știu ce ritm de activitate școlară și extrașcolară au. Și atunci eu doar vreau să le deschid niște uși, cum se zice ca expresie, ei să le parcurgă, unii rețin informațiile, alții nu, alții poate își sapă în memorie, își deschid sertarele peste timp și am întâlnit deseori cu foști elevi de mei și mi-au spus că au ajuns la arhitectură sau chiar și la arte plastice și și-au adus aminte de ceea ce eu le explicam. Dar nu i-am pus niciodată, nu i-am ascultat niciodată ca la română sau la matematică sau altă materie teoretică. Spunem acum despre, Michelangelo sau Picasso, ca să folosesc, sau teoria culorilor. Expoziția cu foștii mei elevi. Nu are nicio legătură nici cu școala, nici cu inspectoratul, nici cu ministerul. Cum am mai zis la unii și alții, este de fapt, cred, visul oricărui profesor care își dorește să aibă o finalitate, mai ales de artă, dar nu numai de artă, bănesc că și la alte materii. Să-și vadă foștii elevi colegi de breaslă cu el și să existe tratamentul acesta sau, relaționarea asta. Băi, gata, suntem colegi acum. Că sunt eu un pic mai mare, dar suntem colegi. Că am dat și eu ceva acolo, la un moment dat, ceva apă la sămânța voastră, că voi sunteți sămânțe, nu eu dau sămânțele. Voi sunteți sămânță. Eu trebuie doar să ud. Pentru că de-a lungul vieții nu sunt singurul eu care udă. Și părinții, și, alte nivele, perioade de învățământ. Deci, Dar eu un foarte bun exemplu pe domeniu, pe materie. Expun sunt profesioniști, am lângă mine și eu sunt lângă ei. Prieten de-a mea, pe câte ore? Eu am 18 ore pe săptămână, așa e. Eu am 8 ore pe zi. Da, e adevărat, Dar, nu știu, sper odată și odată să se înțeleagă faptul că, alea sunt orele la clasă. Dar pentru clasă. Copiii nu sunt șuruburi. Ca să vin eu să lucrez 4 ore pe zi, să le învârt șurubul în cap. Nu!
Copiii sunt niște oameni cu care trăiesc niște creiere, niște ființe vii, niște organisme cu tot felul de probleme, sentimente, dar în spatele acestor 4 ore pe zi sunt nenumărate ore.